când afară vă spuneam că aceasta era din construcția casei, aici era cămară de păstrat alimente pe timp de vară. Nu este ceea ce vedeți. E o particularitate. Tatăl meu a fost dascăl bisericesc, 45 de ani la biserica de aici, fiind foarte credincios, a transformat această cămară, a pus alimente pe timp de vară, a pus în beci și aici a transformat o chilie de rugăciune, de meditație. Este rugat de 3-4 ori pe zi, inclusiv la miezul nopții. Eu am păstrat toate cărțile, inclusiv cu caractere slavone, 1834, Bibii, psaltiri, așa. Părinții, la tablou al doilea, la momentul căsătoriei, eu avut o căsnicie de 60 de ani. Sus bunicii după tată, jos bunicii după mamă, noi. A fost totdeauna mi-aduc aminte, așa cum un moment de hazliu, că acum vreo 5 ani am avut un grup de vreo 30 de tineri olandezi, a cărui ghid destul de distrat a cerut să-i spun pe scurt istoricul muzeului. Și după aceea a spus, ghidul noi traduce în felul următor. Ce interesant, la o grămadă de 35 de ani a făcut acest muzeu, de 35 de ani însurat. Cred că prima piesă care a dus la muzeu a fost Nevasta. Așa înțeles el, poate a avut dreptate. Sigur, pe lângă faptul că tatăl era foarte credincios, era și un om autodidact. Studia din clasici literaturii universale, din clasici literaturii noastre. Dacă luăm așa, pe fiecare exponat din muzeul nostru și are povestea și istoria lui. Deci, suntem în preajma primului război mondial. Aici, Bucovina era stăpânită de Imperiul Austro-Ungar. La un moment dat, soldații austrieci, ofițerii, s-au gândit ca să protejeze pe copiii de ororile războiului, primul război mondial. I-a luat pe tata și că 35 de copii din Bucovina, dar greșeala lor a fost că n-a spus la părinții lor nimic. Deci a luat pe tata cu ceilalți 25 de copii din Bucovina și a dus la Viena. I-a internat într-un lagăr, nu era un lagăr de tip nazist, era un lagăr unde, mă rog, pe vremea războiului se protejeze chipurile pe copii. Erau păzit de jandarmi și atât. Condițiile erau dintre cele mai vitrige, era și perioada de foamete, copiii toți rupți, înfometați, primeau o gamelă de supă pe zi și o sfert de pâine. S-a întâmplat că în Viena era o sărbătoare. A venit un grup de rapsodi populari din Bucovina la noi și s-a dus la Viena. Și pe acești rapsodi i-a însoțit un prinț austriac, care, auzind că este acest lagăr la 5 km de Viena, s-a dus cu acești rapsodi populari și le-a dat un program. Adică vă dați seama ce bucurie pe copiii noștri când a venit rapsodii așa și au cântat din Bucovina melodii. Unul din acești rapsodi l-a cunoscut pe tata. Și la întoarcere i-a spus bunicul, vezi că feceul tău de care nu știu nimic 2 ani de zile se află la Viena. Era adresa, bunicul, nici una, nici alta, sunt și el de pe front. Așa, atunci s-a dus pe tren, am făcut o săptămână, zi și noapte, până a ajuns la Viena și s-a dus bucuria revederii cu tata, deci cu bunicul, și s-a dus cu bunicul, cu tata, direct la comandantul lagului, care era un colonel de Rădăuț, aproape de final. Și colonel de Rădăuț, deci bunicul i-a desat rugăminte să-l ia pe tata acasă. Colonelul s-a opus, a spus că are ordine să mai tea încă jumătate de an. Poate nu e geabă să spune că noapte un sfetnic bun. Peste noapte s-a gândit bunicul cum a stat 2 ani de zile fără băiat și să ducă înapoi acasă singur. Și atunci s-a gândit la un șeretlic. A doua zi dimineață s-a dus iar bunicul cu tata la comandant și a spus dacă nu-l lăsați să-l iau acasă, atunci lăsați să ia în oraș să-i cumpăr ceva hainuțe și ceva de mâncare. Și duși a fost. Și în drumul spre gară, tata s-a oprit la o biserică unde un preot care l-a îndrăgit foarte mult pe tata, i-a dăruit aceste 10 enciclopedii germane, care sunt de valoare deosebită, 1902, 1904, științe naturii, matematică, biologie, științe, așa, sănătate, tot felul. Îl vedeam de multe ori pe tata care în cei 2 ani de zile învăța limba germană, citind aceste cărți. Și a venit acasă și bucuria revederii. Asta a fost o poveste.
Și am ajuns în camera mare,